Bringmore.ro vă prezintă Business 2.0. Calculatorul ne poate ajuta și mai mult decât o face deja în derularea afacerilor. Astfel, toate activitățile din cadrul unei companii și relaționarea acestora devin ușor de urmărit și administrat prin folosirea unui soft integrat de gestionare a resurselor și angajaților. Vorbind de pildă despre relațiile cu clienții, putem economisi timp, resurse și implicit bani prin utilizarea unui astfel de program. Odată introduse datele de identificare ale unui client într-o platformă de tipul acesta, volumul ulterior de muncă va fi mult redus. Informațiile se vor transfera automat în contractul de vânzare-cumpărare la întocmirea acestuia. Mai mult, la redactarea contractului, angajatul va avea la dispoziție diverse variante de contract în secțiunea dedicată legislației, alături de acte oficiale și informații legislative de tot felul aduse la zi. După trimiterea prin e-mail a ofertei și a contractului, este suficient ca realizarea acestor operațiuni să fie confirmată în program, pentru ca datele necesare să fie deja preluate în secțiunea dedicată facturării. Factura se va emite așadar la fel de simplu, urmând să fie trimisă prin e-mail clientului la momentul oportun. Utilizând o soluție software as a service în compania pe care o conduc, am reușit să obținem reducerea costurilor și eficientizarea fluxurilor informaționale. Astfel, având la îndemână o aplicație de management a clienților, putem administra mult mai ușor relația și legătura cu aceștia. Aplicația Software as a Service pune la dispoziția unei companii panoul de control al afacerii sale. Dar și alte aplicații legate de comunicarea cu clienții sau cea internă de gestionare a documentelor și a activităților desfășurate în general în orice firmă sunt de asemenea disponibile prin utilizarea unei platforme de management al resurselor. Bringmore.ro v-a prezentat Business 2.0.